Salutare! În clipul de azi veți vedea un meci haotic jucat în tancul greu italian Progetto CC55, mod 54. Tunul din această luptă este ultimul de 105 mm, fiind cu încărcare tip autoloader specific acestor tancuri italiene. Un avantaj ar fi că în momentul când tragi cu un proiectil, magazia se încarcă la loc, însă trăgând până la al treilea proiectil, pierzi din damage per minut foarte mult. Asta înseamnă că este recomandat să tragi doar primele două proiectile, iar al treilea doar atunci când chiar este nevoie. Referitor la acest tun de 105 mm, fiind ultimul, trăgând cu normale, penetrează la aproximativ 220 de mm, iar trăgând cu premium, penetrează la aproximativ 242 de mm. Însă are un avantaj care pe mine m-a cam dat pe spate, ținând cont că este un tank greu. Viteza proiectilului este de 1200 de metri pe secundă cu normale, iar cu premium de aproape 1400 de metri pe secundă, ceea ce e un lucru foarte bun. În această secvență aș putea spune că am riscat foarte mult făcând push pentru a ataca tankul SMV CC67. Trebuie să ținem cont că acel SMV are un blindaj destul de puternic în față, așa că trebuie să trag în lateral. Aici m-am încurcat, iar acel centurion a tras în mine. Bineînțeles că l-am distrus, trăgând cu ultimul proiectil. Consider că am făcut o greșeală aici. Iar aici am ajuns într-un impas, asta pentru că sunt foarte multe TD-uri în față. Iar dacă aș fi făcut push mai departe, ar fi murit instant. Văd că IS-5 vrea să riște și să se ducă în față. Nu cred că are nicio șansă. Dar văd că cumva a reușit. O să mă duc să-l ajut, să trag în Progetto 54. Aici cred că adrenalina era așa de puternică că am tras în gol. Asta e. Aici nu am vrut să trag ultimul proiectil, exact ce v-am spus, nu am mai repetat aceeași greșeală. Am așteptat să încarce, dar totuși am făcut o mică greșeală din nou, trăgând înainte să încarce al doilea proiectil. Așa că penalizarea a fost mai mică. Aici am tras deja cu al treilea. Iar aici am așteptat, sperând că cineva o să riște să meargă în față. Văd că IS-5 riscă foarte mult, exact ce v-am spus. Și exact ce mă așteptam, a fost distrus acel IS-5. Aici mă uitam la Tiger 2 pentru că nu prea arată bine deloc. Și asta e, am murit, s-a înnecat. Chilana văd că vrea să facă push, fiind noua linie de distrugătoare de tancuri de la polonezi. Însă nu știam dacă să îl ajut sau nu, pentru că sunt multe tancuri inamice în partea dreaptă, multe TD-uri. Într-un final mă hotărăsc să fac push ușor. Deja m-a spotat, dar o să merg mai spre stânga, ca aliații să nu poată să tragă în mine. Într-un final ajut acel Chilana pentru a distruge PT-26. Îi mulțumesc pentru că a distrus PT-26, nefiind nevoie să trag cu ultimul proiectil, al treilea. Aici mi-am dat seama că, neavând niciun tank ușor printre aliații mei în zona asta, o să fie foarte dificil să facem push. Bineînțeles că T-28 Prototype s-a retras, același lucru aș fi făcut și eu. Aici m-am mutat pe lângă aceste dealuri stânci, însă tot mi-era teamă de acel Baciat 12 tone. Dar cumva speram că voi spota acel TD din față. Probabil mă gândeam că acel Scorpion este sus. Într-un final am observat că Scorpion a fost spotat. Încerc să trag un proiectil. Bineînțeles că m-a spotat. Am încercat și pe al doilea. Din păcate n-am reușit.
Din fericire, Scorpion a fost distrus de aliații mei. Lupta rămâne încă destul de strânsă, pentru că avem acel RHM în partea stângă și Bacea 12 tone în partea dreaptă, fiind autoloader, Bacea 12 tone. Văd că Chilana încearcă să facă push, foarte riscant, și a fost distrus de RHM. Mai departe aștept să văd ce fac aliații mei, să văd cum evoluează lupta, deoarece e clar că în partea aceasta ar fi fost sinucidere să fac eu push, mai ales că tancul meu este unul greu, fără camuflaj. Văd că Bacea 12 tone a fost spotat și e full la viață, acum nu mai e, deja a fost distrus. Iar aici tot am așteptat, deoarece credeam că acel AMX-50-100 se va retrage către baza inamică. RHM a fost spotat, așa că este timpul să fac push pentru a trage în el, dar tot îmi făceam griji de acel AMX-50-100, pentru că este autoloader. A venit timpul să îmi descarc magazia în RHM. Primul proiectil, al doilea, aici am vrut să-l distrug eu, din păcate nu am reușit. Văd că am deplinit și o misiune, 3000 damage pe luptă, dar pentru a îndeplini cu onoruri trebuie să distrug 4 tancuri. 3 tancuri distruse până acum, oare o să reușesc eu să-l distrug pe AMX-50-100? Vom vedea, țineți cont că este autoloader. Până acum ai crede că lupta e câștigată, dar se pot întâmpla multe. Vom vedea. Aici am fost destul de precaut, deoarece nu știam unde este acel AMX. Dar se pare că nu s-a retras către baza lui, inamică. Într-un final a fost spotat. Văd că unul dintre aliații mei a fost distrus. Se pare că un alt aliat a fost distrus de către inamicul AMX. Sunt obligat oarecum să fac push, deci nu are cum să mă distrug AMX. Într-un final l-am distrus eu. Deci a fost o luptă câștigată. Ținând cont că am jucat destul de haotic, aș putea spune că tancul e destul de bun, doar că blindajul e mai slab. Trebuie să țineți cont de acest lucru. Am dat aproximativ 3300 damage și 4 tancuri distruse. Cu creditul la MSP Plus, pentru că nu am tras cu proiectile Gold și că am cont Premium. Aici se termină acest clip. Dacă v-a plăcut, nu uitați vă rog de butonul like, să vă abonați dacă nu ați făcut-o deja și vă aștept pe data viitoare. Toate cele bune, la revedere!